Salut! Eu sunt Larisa și astăzi continuăm seria Top 10 uleiuri esențiale doTERRA. Continuăm seria Top 10 uleiuri esențiale cu blendul Deep Blue. Deep Blue este amestec antidurere sau îi se mai spune amestecul alinării. Blendul este un amestec format din wintergreen, camphor, mentă, mușețel marocan, mușețel german și helichrysum. Deep Blue este sprijin durerilor fizice. Este perfect pentru un masaj liniștitor după o zi încărcată la muncă. Toate uleiurile din acest amestec lucrează împreună pentru a liniști și pentru a răcori corpul. Dacă stai, de exemplu, mult la calculator sau la birou, încearcă masarea cu Deep Blue a degetelor, încheieturilor, a umerilor și a gâtului. Doar câteva picături diluate în ulei vegetal purtător vă va elibera de toată tensiunea musculară. Aplicat împreună cu uleiul esențial de tămâie și un ulei purtător pe zona dorită, ameliorează durerile ocazionale de mușchi și articulații. Poate fi suport pentru sănătatea nervilor, ameliorează stările ocazionale de tensiune musculară, este un bun suport înainte și după efort fizic, aplicat diluat pe zona dorită, ameliorează durerile ocazionale de mușchi și articulații la copiii care sunt în creștere, însă nu se recomandă folosirea acestui blend copiilor sub 15 ani. Dacă mai aveți dureri minore ocazionale de cap, puteți aplica diluat pe ceafă, umeri și tâmple. Mai este un bun suport pentru alinarea loviturilor și pentru ameliorarea vânătăilor. Dacă sunteți sportiv, aplică diluat pe picioare și pe genunchi înainte și după exercițiile fizice. Acest ulei nu se administrează intern, de asemenea se recomandă diluarea cu un ulei purtător, mai ales pentru copii și persoanele cu piele sensibilă. Mai multe informații despre folosirea în siguranță a uleiului Deep Blue găsești în acest mini ghid creat de noi. Mersi că m-ai urmărit! O zi faină!